Salut! Eu sunt Ștefan. Iar eu sunt Alexandru. Noi suntem masteranți la traductologie, la limbile latino-romanice, la italiană. Alex astăzi va fi moderatorul nostru, eu voi fi cameramanul, iar înainte să începem, aș dori să vă spun că mie îmi place foarte mult italiana, cred că și moderatorul nostru la fel, și dorim să întrebăm pe colegii noștri mai mici câteva întrebări legate de facultate. Bună, te-ai putea prezenta? Bună, sigur. Mă numesc Alegelia Maria și sunt student în anul al treilea la Facultatea de Limbi și Literatură Străine din cadrul Universității din București, la specializarea traducere și interpretare franceză-italiană. Ai putea să ne spui, te rog, de ce ai ales să studiezi limba italiană? Da, pentru mine alegerea a venit destul de natural, deoarece m-am născut în Italia și am urmat școala până clasa 5-a. Astfel pot spune că pentru mine italiana a fost ca prima limbă, deși părinții mei sunt români și în casă vorbeam limba română, tot ce ținea de educație, prieteni, viața de zi cu zi era în limba italiană. Și pe parcurs mi-am dat seama că aș vrea să păstrez această legătură cu Italia. În plus, îmi place foarte mult cultura italiană, de la literatură și cinematografie până la gastronomie și stilul de viață al italienilor. Da, și astfel limba italiană oricum mereu s-a părut o limbă melodioasă și caldă, care se învață cu plăcere. Ce-ți place cel mai mult la viața de student la italiană? Îmi place faptul că profesorii sunt pasionați de materia pe care și-o predau și ne transmit din entuziasmul lor și chiar și atmosfera de la cursuri, care este una prietenoasă și interactivă. Ai putea să ne povestești, te rog, o experiență amuzantă, memorabilă de la cursuri? Da, pentru mine o experiență amuzantă ar putea fi atunci când mai aveam momente în care rosteam anumite cuvinte în franceză, pentru că cealaltă limbă a mea este limba franceză și fiind amândouă limbi romanice, asemănările sunt numeroase și astfel era destul de ușor să confund anumite cuvinte, dar oricum situațiile erau comice, râdeam atât noi colegii cât și profesorii, dar totul era ok. Aș dori să-mi spui, te rog, la ce activități extracurriculare ai participat și cum te-au ajutat acestea să te dezvolți personal și profesional? Sigur, am participat în fiecare an la concursul Vezi Lectura, în cadrul căruia am tradus diferite texte literare și astfel am putut să-mi dezvolt abilitățile de interpretare a unui text literar. De asemenea, am participat și la colocviile organizate de Catedra de Italiană, în cadrul cărora am avut ocazia să interacționez cu profesori universitari atât din țară cât și din Italia și să asist la discursurile acestora. Și totodată am participat și la un atelier de traducere organizat de ArtLead. Cu ocazia acestuia am putut să-mi îmbunătățesc limba italiană și să-mi fac o idee de ansamblu asupra meseriei de traducător, mai ales în acest domeniu de texte literare. Ai putea să ne spui, te rog, cum crezi că studiul limbii italiene ți-a deschis noi oportunități pe plan profesional și să ne spui cum te-a ajutat facultatea să te pregătești pentru viitor? Sigur, în cursul celor 3 ani de facultate, alegând o specializare de traducere și interpretare, acest program de licență m-a orientat spre domeniul traducerii și al interpretariatului, astfel putând să-mi fac o idee asupra ceea ce presupune meseria de traducător, dar și cea de interpretariat. Cu timpul mi-am dat seama că m-aș regăsi mai mult spre meseria de traducător, dar totodată aș fi deschisă și pentru carieră în domeniul învățământului. Ai putea să ne spui, te rog, unde ai făcut practica profesională și ce ți-a plăcut cel mai mult și ce ai învățat din acea experiență? Din fericire am avut ocazia să fac practica profesională la Școala Internațională de Limbă Italiană Aldo Moro din București și să particip la programul de After School, în cadrul căruia am ajutat copiii la temele, la toate materiile predate în limba
italiană. Totodată am putut să interacționez atât cu profesori nativi, cât și cu părinții copiilor, ca schimb de impresii și chiar și cu copiii și chiar a fost un mediu foarte plăcut pentru mine, deoarece atmosfera de acolo era una caldă, una prietenoasă și chiar pe viitor sunt convinsă că o să urmez profesia de învățător sau profesor în cadrul unei școli de limbă italiană. Chiar mi-a plăcea foarte mult. Ai putea, te rog frumos, să ne spui dacă ai vreo sugestie despre cum s-ar putea îmbunătăți experiența studențească aici? Probabil aș sugera să fie incluse mai multe activități practice și programe interactive. În rest, nimic. Chiar am fost mulțumită de cum am parcurs acești 3 ani de facultate și de alegerea făcută. Cam acestea au fost întrebările pe care am vrut să ți le pun. Îți mulțumesc pentru răspunsurile pe care mi-ai dat și doresc mult succes în continuare și sper să-ți se îndeplinească visele în continuare. Mulțumesc frumos! Bună! Ai putea, te rog, să te prezinți? Sigur, sunt Stoian Diana, studiez italiană și germană la traducere și interpretare. Ai putea, te rog, să-mi spui de ce ai să studiezi italiană? Inițial mi se părea o limbă frumoasă, care sună bine și având limba pe germană, mă gândeam că ar fi o combinație bună. Germana este mai grea, italiana părea mai ușoară, însă treptat, descoperind mai multe cursuri, am început să-mi placă din ce în ce mai mult italiana. Ai putea, te rog, să ne spui ce-ți place cel mai mult la viața de student italian? Îmi plac foarte multe lucruri și deși sunt la traducere și interpretare și se pune foarte mult accentul pe gramatică, se fac foarte des, să spunem, paranteze culturale în care se vorbește și despre literatură, despre artă, poate chiar despre știință. Apoi, profesorii sunt deschiși majoritatea la tot felul de întrebări din partea noastră. Suntem de asemenea informați cu privire la evenimente culturale din afara facultății, cum ar fi filme italienești care rulează sau lansări de carte scrise în italiană și tradusă în română. Ai putea, te rog, să ne spui la ce activități extracurriculare ai participat și cum te-au ajutat acestea să te dezvolți personal și profesional? Am participat la colocvii organizate de Catedra de Italiană, dar am participat și la activități în afara facultății. De exemplu, am fost la Festivalul de Film Italian, unde am avut ocazia chiar să interacționez cu regizorii italieni, unde s-au organizat sesiuni de întrebări și răspunsuri. Am fost la lansări de carte, unde am avut ocazia să aud limba italiană. Cred că este foarte important să auzi limba vorbită în mod natural, în afara sălii de clasă. În plus, în anul întâi nu m-am apucat să călătoresc în Italia și atunci cumva a venit Italia în București. Ai putea să ne spui cum crezi că studiul limbii italiene ți-a deschis noi oportunități pe plan profesional și cum te ajută facultatea să se pregătești pentru viitor? Cred că, în general, facultatea de limbi străine te ajută foarte mult și îți deschide foarte multe oportunități, pentru că nu înveți doar o limbă, ci înveți foarte multe despre cultura acelei țări, plus că te dezvolți în diferite domenii, de exemplu în economie sau chiar în domeniul științelor. Ai concurat pentru bursă Erasmus? Dacă da, poți să ne spui, te rog, un lucru pozitiv despre stagiul tău la Universitatea de Străinătate? Sigur, am fost în Italia cu bursă Erasmus. Am stat un semestru la Siena, unde am avut ocazia să cunosc nu doar italieni și să mă adaptez în modul de viață italian, dar am cunoscut oameni din toate colțurile lumii, am avut, să zicem, acces la tot felul de culturi, am vizitat foarte mult, am făcut cursuri pe care aici nu aveam ocazia să le fac, cum ar fi istoria cinematografiei, însă începutul a fost puțin mai greu, pentru că totul era nou, iar eu trebuia să mă adaptez foarte repede la toate schimbările. Însă pot spune că a meritat. Ai putea, te rog frumos, să-mi spui dacă există ceva la viața de student la italiană ce ți se pare dificil sau ce ai schimba? Da, există într-adevăr câteva cursuri care se fac online și, în mod paradoxal, mi se pare
mai greu să urmăresc un curs online decât unul fizic. Pentru că nu pot fi la fel de atentă când sunt în fața unui ecran, acasă sunt mai ușor de distras. Și atunci aș prefera să fiu față în față cu colegii mei, cu profesorul și să înțeleg mai bine ceea ce vrea să ne transmită. Acestea au fost întrebările pe care am vrut să ți le adresez. Îți mulțumesc mult pentru răspunsurile pe care mi le-ai dat și doresc mult succes în continuare. Mulțumesc și eu. Bună, te-ai putea prezenta? Bună! Numele meu este Dalia Raluca Maria și sunt studentă în anul 1 la Facultatea de Limbi și de Literaturi Străine, la specializarea traducere și interpretare și am ales să studiez engleză și italiană. Ai putea să ne spui, te rog, de ce ai ales să studiezi italiană? Am ales să studiez italiană, deoarece consider că este una dintre cele mai frumoase și mai romantice limbi din întreaga lume. De asemenea, îmi place foarte mult faptul că vocabularul italian este foarte asemănător cu vocabularul limbii române și, de asemenea, dintre toate limbile romanice, italiana a păstrat o mare parte din cuvintele din limba latină. Mie mi-a plăcut foarte mult latina în liceu. Ai putea să ne spui ce îți place cel mai mult la viața de student la italiană? Îmi place foarte mult la viața de student de limba italiană faptul că am foarte multe oportunități de mobilități academice, cum ar fi bursele Erasmus, care oferă studenților șansa de a experimenta cultura și limba italiană în mod direct. Și de asemenea am onoarea de a mă bucura de cadrul didactic implicat de la Catedra de Italiană. Profesorii sunt foarte implicați și dedicați, vorbesc cu pasiune și împărtășesc cu bucurie cunoștințele pe care le au despre materia pe care o predau și iubirea pentru Italia. Ai putea, te rog, să ne povestești o experiență amuzantă sau memorabilă de la cursuri? Sigur. Deci experiența pe care urmează să o povestesc este una recurentă, dar este de fiecare dată la fel de amuzantă și mereu se petrece în cadrul seminarului de practică a limbii italiene. Deci de fiecare dată când unul dintre colegii mei pronunță din neatenție un cuvânt mai degrabă ca la spaniolă decât la italiană, doamna profesoară îl privește cu seriozitate așa peste ochelari și cu ironie în glas întreabă: studii spaniolă? Și e foarte amuzant pentru că niciunul dintre noi nu studiază și spaniola pentru că nu ne permite ora. Ai putea, te rog, să ne spui la ce activități extracurriculare ai participat și cum te-au ajutat acestea să te dezvolți personal și profesional? Da. Încă de când am venit la facultate mi-am propus să particip la cât mai multe activități extracurriculare, așa că încă din semestrul întâi m-am înscris la Asociația Studenților din cadrul Facultății de Limbi și Literaturi Străine. Și acolo am cunoscut o mulțime de studenți de la toate specializările și din toți anii și împreună am participat la diferite proiecte care consider că mi-au dezvoltat abilitățile de comunicare, receptivitate, de rezolvare a problemelor și aceste abilități pe care mi le însușesc pe parcursul facultății, consider că mă vor ajuta și pe plan personal, dar și în cariera profesională. Aș vrea să te întreb dacă există ceva la viața de student la italiană ce ți se pare dificil sau ce ai putea schimba dacă ai avea oportunitatea. Având în vedere că am început studii limbi italiene de la zero, pot spune că mi este destul de dificil să țin pasul, considerând că este foarte multă materie pe care trebuie să o asimilez într-un timp foarte puțin, dar considerând că îmi place atât de mult și că vin cu bucurie la facultate în fiecare zi, mi este ușor să trec peste aceste dificultăți, așa că nu aș schimba nimic la experiența mea studențească. Acestea au fost întrebările pe care am vrut să ți le adresez. Îți mulțumesc foarte mult pentru răspunsuri și îți doresc mult succes în continuare. Mulțumesc! Bună, te-ai putea prezenta? Bună, mă numesc Ștefan, sunt în anul 1 la specializarea de traducere și interpretare cu engleză și italiană. Ai putea, te rog, să ne spui de ce ai ales să studiezi italiană? Ei bine, am început să învăț italiană încă din 2018 și de atunci sunt captivat și am vrut să continui tot pe direcția aceasta și
Da, cred că mi-ar plăcea să fac asta și pe viitor. Ai putea, te rog, să ne spui ce-ți place cel mai mult la viața de student la italiană? Îmi place faptul că ca profesori avem și profesori nativi care comunicăm strict în italiană și este un mod mai eficient, dacă se poate spune așa, de asimilarea unei limbi și se învață și mai natural. Și Ai putea, te rog, să ne povestești o experiență amuzantă sau memorabilă de la cursuri? Da, noi la practica limbii avem o profesoară care este nativă. În ciuda faptului că dumnei învață și română, comunicăm integral în italiană și când noi nu știm să ne exprimăm în italiană cu ea, vorbim în română și încearcă ea să ne înțeleagă și încercăm oarecum să ajungem la un numitor comun așa. Ai putea, te rog, să ne spui la ce activități extracurriculare ai participat și cum te-au ajutat acestea să te dezvolți personal și profesional? Sigur, în timpul liceului am participat la un program Erasmus în Sicilia, în Salemi, și am petrecut acolo 5 zile alături de italieni care ne-au plimbat peste tot, ne-au plimbat prin Palermo, prin Selinunte, prin toate orășele învecinate și acest lucru m-a ajutat un pic și cu modul de a vorbi. Mi-a îmbunătățit și lexicul, am aflat și lucruri din zona Siciliei, care altfel nu le ai de unde știi, dacă nu de la un localnic. Și, da, cred că a fost o experiență care m-a ajutat foarte mult și o să mă ajute și în viitor. Ai putea, te rog frumos, să ne spui dacă există ceva la viața de student la italiană ce ți se pare dificil și dacă ai avea posibilitatea, ai schimba acel lucru? Ceva dificil, cred că ar fi urcatul de scări, de 2 etaje, de scări în spirală, la 8 dimineața. Da, e foarte obositor, dar pe o notă mai serioasă, mi se pare că este foarte puțin timp de a asimila fiecare informație, mai ales că la traducere și interpretarea este dublă la specializare, deci ce se asimilează la o limbă, dublăm și pentru a doua, deci, da. Acestea au fost întrebările pe care am vrut să ți le adresez. Îți mulțumesc pentru răspunsuri și îți urez mult succes în continuare. Mulțumesc!